Deșteptarea cu Vlad, George și Luca la Europa FM. Saga trufandalelor continuă. Înțeleg că au apărut prin piețele din țară și primii castraveți românești la preț de 15 lei kilogramul. Deci și castraveții sunt trufandale acum, nu înțeleg. Când sunt mici. Bă, nu te supăr. Castraveții bebeluși. Eu am un corcoduș în curte. Un zarzăr. Nu pot să ofer trufandale zarzăre. Din punctul meu de vedere sunt, da, mai bune decât când se coc. Decât castraveți. Când eram mic, nu mâncați corcodușe de alea acre. Ba, da, și mi se închideau ochiul, așa. Băi, și după aia, după ce se coc, n-au niciun talent. Un fel de prune nasoale. Aș vrea să înțeleg. De ce se închide ochiul? Avem, da, avem ascultători extraordinari. Știm foarte bine. Să-l sunăm pe Mihnea de la Dublu, da, sau nimic. Mihnea, de exemplu, care a intrat, pac, știa, cu substanța, cu keratina, cu miamarul, cu alea. Este vreun biochimist, fiziolog, ceva pe recepție, care să ne spună de ce unora, mai ales bărbaților, observ, li se întâmplă când mănâncă acru-acru să li se închidă ochiul, un ochi așa. Din același motiv pentru care când bei cafeluța, ți se ridică degetul mic. Da. Da. Deci un vânzător dintr-o piață din Râmnicu sărat, dacă îți poți imagina, explică pentru adevărul care este treaba cu prețurile. Castraveții românești sunt 15 lei la început, după care o să scadă, după ce ajunge mai multă marfă românească la tarabă. Piața. Importată din Grecia, presupun. Asta a fost comentariul meu. Sunt mulți clienți care cumpără pentru calitatea produselor românești, iau cam o jumătate de kilogram în medie. Primii castraveți românești din acest an provin din solariile unui fermier buzoian, scrie adevărul. Deci cum devine asta, castravetele e trufanda? Serios? Primul. Dacă a fost primul. Păi e un preț. Ce mai e? Încerc ceapa cu degetul. Vezi, se vând, nu se vând. Și pe urmă știi cum se întâmplă. Că rămân vara, se fac reportaje cu, da, legume aruncate. Mulți de castraveți aruncați. Mulți de castraveți, da. Păi vă dați seama că chestia asta pune în pericol cura mea de slăbire? Au apărut castraveții trufa, cu castraveți? De ce? Mă el costă. Are o cură cu castraveți. Dar tu nu ești pe Fabio? Adică de-aia lungi în plastic. Aia. Baby Fabio. Mă rog. Chiar așa, de ce nu apar și Baby Fabio când apar? E greu să-i videz că trebuie să vezi punguțe mici. Deșteptarea cu Vlad, George și Luca la Europa FM.